Mantaua de Nicolae Gogol. Undeva în orașul rusesc Sankt Petersburg, la începutul secolului al XIX-lea, trăia un funcționar foarte devotat muncii lui de copist, pe nume Akaki Akakievici Bashmachiche. Singurele sale lucruri de preț erau, pe lângă o chelie respectabilă, o manta ruptă și o pasiune morbidă pentru lucrul bine făcut. Era atât de devotat migăloasei sale munci, încât mai mereu se confunda cu biroul său de la care nu se ridica cât era ziua de lungă. Iar când pleca totuși acasă, nu uita să-și ia câteva acte pe care să le copieze și în plăcută ambianța domiciliului său. La nașterea sa, biata lui mamă nu avusese parte de inspirație și îi dăduse același nume cu al tatălui. Ierarhia socială era bine evidențiată în birocrația rusească, astfel că Akaki, fiind un funcționar inferior, era invizibil pentru șefii săi. Nu și pentru colegi însă, care se întreceau să facă glume pe seama sârguinței sale și mai ales a mantalei vechi de un secol prin care șuiera vântul. Dar personajul, fire umilă, nu băga în seamă bagiocura colegilor și lucra cu o asiduitate fantastică. Nu puțini erau cei care credeau că Akaki se născuse pe scaunul biroului său. Munca sa redundantă îi anulase orice năzuință de perfecționare. Refuzase încăpățânat prestigiosul gest de a redacta el însuși o scrisoare și prefera să copieze la nesfârșit actele care intrau în birou. Își acceptase soarta ingrată, chiar dacă ar fi putut ajunge cel puțin consilier titular, dacă avansarea în grada cetățeanului s-ar fi făcut pe măsura râvnei depuse la serviciu. Portretul său este ca o caricatură. Obsesia pentru muncă îl împiedica să acorde atenție celorlalte aspecte importante ale vieții, cum ar fi grija pentru ținută sau atenția sporită când traversa strada. Nu de puține ori se întâmpla să se trezească în alt cartier, fiind mereu cu gândul la actele pe care le avea de copiat. Odată cu venirea iernii, pe lângă necruțătorul frig, Akaki începu să simtă și răceala cu care era tratat de colegi. Aceștia se legau de urățenia mantalei sale, care ajunsese aproape o cârpă. Însă era singura lui haină, pe care o purta indiferent de vreme și pe care o cârpise la croitor de nenumărate ori. Leafa nu îi permitea să-și schimbe garderoba. Frigul pătrundea ușor prin rupturile hainei și soluția la care apela Akaki era să grăbească pasul către serviciu. Iar când ajungea acolo, colegii îl luau în primire, întrecându-se în glume pe seama mantalei căreia îi spuneau capot. Sărăcia îi afecta tot mai mult starea de spirit, devenise ursuz și faptul că umbla în haine zdrențăroase începu să-l afecteze. Akaki se hotărâ să meargă la croitorul Petrovici, să-l roage să o mai cârpească pe unde se mai rupsese. Acesta obișnuia să lase la preț când era abțiguit, dar agera lui soție, mai strângătoare, a ținea calea clienților la ieșire și indexa prețurile cu rata inflației. Croitorul puse mantaua în lumină și se minună de cât de putred era postavul. Nu-i venea să creadă că Akaki încă mai purta această manta veche pe care i-o tot cârpise în ultimii ani. Nu avea să-i mai coasă niciun petec, să-și cumpere alta nouă. De fapt, el însuși ar fi croitor. Când Akaki află că una nouă ar fi costat 150 de ruble, își puse mâinile în cap. Până și croitorul era în stare să creeze ceva nou. Numai el nu reușea în viață decât să copieze hârtiile altora. În sufletul său începu un zbuciu. Perspectiva unei noi haine îi picură dulceață în sânge. Îi oferi un scop care îi însufleți viața monotonă. Cum ar fi să apară îmbrăcat la serviciu într-o haină nouă și elegantă. Așa că începu să strângă cureaua și să economisească fiecare bănuț. Se tocmi cu croitorul pentru o haină nouă și merse prin târg să vadă prețurile la materiale. Pentru prima dată în viață avea o altă preocupare în afara copierii de acte. În ochii lui se aprindea un foc văzând postav de calitate sau blănuri de jder din care s-ar fi putut croi noua lui manta. De sărbători, directorul îi oferi un bonus de 70 de ruble și astfel strânse bănuții ca să-și achite lucrarea. Cu mișcări prețioase, croitorul îi aduce noua haină. Akaki o probează și nu mai poate de bucurie. Petrovici se umflă în pene, mândru de creația sa, care era minunată pe bună dreptate. Îi atrase atenția că manopera îl costase doar 12 ruble, pe când orice croitor de pe Nevski Prospect
Bulevardul Central ar fi cerut cel puțin 75 de ruble pentru aceeași muncă. Înfășurat în noua haină, Akaki plutește pe stradă, iar Petrovici fuge în urma lui doar ca să-și mai admire odată splendida creație. La serviciu, colegii rămân muți de uimire și cer ca noua haină să fie stropită cu ceva tărie. Akaki nu știe unde să le facă cinste, dar este salvat de un mic șef de birou care anunță că dă el o mică petrecere. Dintr-o dată, umilul funcționar se trezește că are viață socială. Chiar dacă nu-l încântă perspectiva unei petreceri, nu poate să lipsească. Înveșmântat în frumoasa manta, pornește către cartierul unde stătea colegul său. Traversează cu bine străzi pustii, bântuite de vagabonți și ajunge la destinație. După câteva pahare de șampanie, se retrage. Pe drumul spre casă, cu ochii lui pe o femeie, ajunge pe o stradă pustie și este abordat de doi golani care, atrași de haina cea frumoasă, îl transformă în sac de box. Rămas fără haină, cu ochii umflați, cere ajutorul polițistului de sector, care ridică din numeri și îl trimită să facă plângere la secție. Comicul se reduce tot mai mult și personajul intră sub incidența tragicului. A doua zi, când ajunge la secție, șeful vrea să știe de unde se întorcea el acasă la ora aceea târzie. Pentru întâia oară în viață, lipsește o zi întreagă de la serviciu. Când se întoarse, purta aceeași manta veche, iar colegii pufniră în râs și ironiile începură să curgă din nou. Unul dintre colegi îl compătimi și îi spuse să încerce să vorbească cu o anume persoană importantă, care ar fi putut să pună o vorbă bună la poliție pentru recuperarea hainei furate. În biroul ei, persoana influentă, căreia naratorul nu-i dă nume pentru a sublinia întreaga categorie a acestor oameni nemiloși, stătea de vorbă cu un prieten din copilărie. Mai mult ca să arate amicului cât de autoritar este el cu oamenii de rând, mai marele zilei începu să-l muștruluiască grozav pe Akaki Akakievich, că ar fi trebuit să depună întâi cerere la secretariat și nu să dea buzna așa. Și la urma urmei nu era o speță chiar însemnată, furtul unei haine, dar pentru bietul Akaki chiar era o problemă de viață și de moarte. Birocrația își arătă colții. Excelența sa își luă rolul în serios și lui Akaki se făcu inima cât un purice. Niciodată nu fusese în așa hal muștrului. Cu gândurile răvășite, merge prin viscol până acasă. A doua zi, Akaki se îmbolnăvește și cade la pat cu febră. Începe să delireze și să se creadă în atelierul de croitorie stabilind designul noii haine sau în biroul persoanei influente încercând să explice cum i se furase mantaua. Doctorul recomandă proprietăresei să cumpere de grabă un sicriu ieftin de brad. În scurt timp, se întâmplă neprevăzutul. Personajul nostru moare. După câteva zile, pasnicul de la birou fu trimis la el acasă cu porunca să-l aducă de grabă la serviciu. Când aflară de tragica lui moarte, colegii ridicară din numeri și, în ziua următoare, la biroul său începu să lucreze alt funcționar. În mod normal, povestea ar fi trebuit să se termine aici, cu moartea personajului, dar ceva imprevizibil se întâmplă în zilele următoare. Se răspândiră zvonuri prin oraș că, în jurul podului Galinkin, umblă noaptea o stafie care jefuiește de haine trecători și nu contau ce fel de blănuri erau. Mortului, cu chip de funcționar, îi plăcea orice fel de îmbrăcăminte, numai trainică să fie. La un moment dat, un străjer de noapte reușise să prindă mortul de gulerul hainei și, pe când îl ținea zdravăn și aștepta ajutoarele, se gândi să prizeze tabac. Stafia funcționarului avea alergie și strănută atât de tare încât îi împroșcă cu tutun în ochi pe polițai. Până să se dezmeticească ei, o rupse la fugă, plutind spre întunecimea străzii. Persoana importantă, auzind de moartea bietului Akaki, începu să simtă remușcări pentru lipsa de respect pe care i-o arătase. Încercând să-și aline chinurile conștiinței, porunci vizitiului să-l ducă la o anumită doamnă, alta decât stimata lui soție. Pe drum, la adăpostul întunericului, fantoma funcționarului băgă mâna pe fereastră și l-apucă de gulerul hainei. Pe cât era de drastic la birou cu subalternii, șeful cel mare fu copleșit de spaimă și, până la urmă, după o luptă scurtă, rămase fără palton. Haina lui se potrivi perfect pe umerii fantomatici ai funcționarului mort în timp ce se mistuia în noapte. Ultimul martor al bizarei apariții fu un străjer care jură că stafia funcționarului avea altă statură, mai impozantă, mustăți uriașe și pași apăsați. Și nu mai semăna deloc cu binecunoscuta figură smerită a lui Akaki Akakievich.